Transilvania, povestea reală din spatele legendei lui Dracula. În inima României, Transilvania își dezvăluie misterele, străjuite de munții Carpați. O regiune istorică ce îmbină tradiții și culturi diverse. Aici, unde culturile se întâlnesc, români, maghiari, germani și alții își aduc contribuția la un mozaic cultural vibrant și unic în Europa. Transilvania este cunoscută în întreaga lume prin prisma legendei lui Dracula. Însă povestea regiunii este mult mai profundă și fascinantă. Inspirat de figura istorică Vlad Țepeș, Dracula lui Bram Stoker a adus Transilvania în atenția globală, însă regiunea are mult mai mult de oferit. Castelul Bran, adesea asociat cu Dracula, este doar unul dintre numeroasele monumente istorice care își spun povestea bogată a Transilvaniei. În Transilvania,